Asta este apă caldă. Încălzesc aici, deja boilerul este pe pornit. Dau pe apă caldă, după aceea dau pe apă rece și îl limpezesc. Exact ca la... Pentru familia Sfancioc, condițiile de trai de la Bâlvănesc sunt asemănătoare celor de la Severin. S-au mutat de 3 ani la sat și sunt bucuroși că au parte de apă potabilă. Eu gătesc, beau cafea, beau apă, nu, alții zice nu, domne, că poate nu e bun. Dar eu spun o treabă, decât fântâna aia de acolo fără capac și nu se știe așa, mai bine iei de aici unde vine apă de... curată, tratată. Cele mai multe familii din Bâlvănești își luau apă până acum de la aceste fântâni. Problema este că în sat sunt doar câteva fântâni, iar cele mai multe dintre ele au rămas fără apă din cauza secetei de anul trecut. Încă din toamna anului 2011, jumătate dintre locuitorii comunei Bâlvănești au apă la robinete. Stația este una modernă și a fost realizată pentru a capta apele de la un izvor aflat sub dealul de lângă sat. Apa pleacă de aici, trece prin stație, prin o stație de tratare a apei, ajunge într-un rezervor de 10 metri cub, iar după aceea, dintr-o pompă, merge în două rezervoare de 50 de metri cub de magazinare. Din acele rezervoare de 60 de metri cub, pleacă prin cădere în tot satul. Pentru comuna Bâlvănești, recepția lucrărilor va avea loc în aproximativ o lună de zile. În satul Pârlagele, proiectul este realizat în proporție de 80%. Pentru ambele investiții, fondurile au fost alocate de la Guvernul României și s-au ridicat la aproape 4 milioane de lei.